și n-am putut să trecem terestru cu autocarul să facem acest lucru pentru că granița, v-am spus, este de netrecut. Iată, ne ajungi după câte ore? Am plecat la 8 și am ajuns la 4:30. Ce putem să spunem până acum? Suntem pe aici prin cazare, este o proprietate aproape imensă. Dar eu n-am găsit nici casa cu cheia, nici ușa cu cheia în ea, deci... Și nu știm pe unde ne-am cazat, dar cert e că e o proprietate cu, uitați-vă cât de multă grădină. Wow! E un cort aici. Băi, ești nebun și foișor. Doamne, și cactus, ia-zi că tot îți plac ție cactusii. Ia uite ce frumos. Deci cazarea pe noapte aici este, atenție mare. Ce faină e, frate! Să iei acasă? Vai, cât de frumos. Wow! Wow! Feliz Navidad! Prospero año De felicidad! I wanna wish you a Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas! Bună dimineața, de aici din Valea lui Anton. Este încă destul de devreme și noi ne-am decis să plecăm de aici înspre următoarea noastră destinație, unde să ne petrecem și Crăciunul. Stai să spun ceva. Ia zi. Cine se trezește de dimineață, departe ajunge. Că Așa noi este. trebuie să ajungem departe. Departe, da. Știi, ne-am trezit dimineața. Aici Alex alături de Iasmin și Teodor în minunata aventură Un an cu un ghiozdan. Noi suntem acum în Panama și ne pregătim de Crăciun în orașul... Bochete. Bochete. Da. Bochete. Vreau să fixez această informație. Bochete. Dacă nu ne-ați mai văzut până acum, nu uitați să lăsați un subscribe, este gratuit, este butonul la roșu de dedesubtul acestui videoclip. Ne ajută tare mult și vă mulțumim frumos că faceți asta și un like pentru a împinge algoritmul aceste clipuri pe care noi le facem din suflet pentru voi. Deci este un canal de YouTube al vostru în care noi călătorim împreună alături de voi. Aventura de astăzi deci va fi bazată mult pe logistice și anume cum ajungem în Panama, unde infrastructura este, să zicem, oarecum ok, dar mai mult pe zona auto, din această locație în următoarea și o să fie multe transferuri, sperăm să fie totul smooth, nu știm, nu avem un orar fix, nu știm când trec autobuzele, nu știm exact dacă va trebui să luăm 3 sau 4 autobuze, depinde de noroc care vine primul. Avem și niște nu știm ghiozdanele nici pe aici, exact cât o să inclusiv coste, așa și depinde pe tot de spate fel și de pe pe mijloace, față. vine deja un autocar, ia vezi, scrie Panama pe el. Nu știm. Deci, dragi prieteni, urmăriți aventura, vă spunem și cât o să coste, poate o să decideți să ne călcați pe urme. Ciumpală! Mai știi? Îi strigam aseară pe ciumpală. Ai grijă. Panama? La Suvas nos. Dar vreți să-i spunem unde facem pauza. Hola, senior. Señor, la Suvas nos. Vamos. Ok? La Suvas. Ok, senior. Pe ăsta e în spate, da? Nu știu, stai că vedem. Ăsta e în spate. Da, da, că sunt asta cu- în spate, Da. spune. Gracias, senior. Todo. Ok. Gracias. Sí. Sí. Mersi frumos, iubire, că filmezi și tu. Gracias. Da? Bagă-te Hai pe în dreapta. față aici. Că noi coborâm la printre primele. Ok. Ok. Suntem în primul autobuz, e bine. Aici am băut cafeaua aia bună. Da. Aici am mâncat. Uite, Mame, aici tot la închis. Ranita am mâncat. Am fi vrut și la bruscheta, dar n-am reușit. Ăștia sunt rănicei leșinați. De aici am luat Patiseria. dulciuri, de la patiserie. Am luat de la cealaltă, de fapt, Aici la Pueblo, unde n-aveau poliție. supermarketul Pueblo. Aici unde a cântat Aldo, unde ar fi putut cânta Așa, Aldo. da, unde a cântat Aldo. Corect, așa este. Ia uite. Azi e duminică, deci o să fie și mai multe tarabe prin oraș. Vin oamenii de la oraș să vândă chestii. Da, nu? Ei, și cu voia Bunului Dumnezeu am ajuns la prima oprire, unde se vede că vine un nou autocar
A, nu e bine. Uite, bă, că le-a cu totul, bă, frate. Așa, deci, cu voia Bunului Dumnezeu am ajuns la... Este Pan American Highway, da? Deci, autostrada pan-americană este o autostradă imensă. Deci, după cum vă spuneam, noi am fost foarte curioși să înțelegem mai multe despre această autostradă pe care suntem chiar acum, da? Cu ghiozdanelele pe aici pregătiți să ne urcăm. Te-ai aștepta să arate puțin mai frumos, dar mă rog. Da, e o autostradă imensă și care e treaba cu ea? Nu e chiar o autostradă, deci O rețea de drumuri. O rețea de drumuri, da? Da? Care se întinde pe 48.000 de kilometri. Wow! Și vine din Canada, America, Mexic, Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama. Bine, și de fapt am înțeles că ar continua și către Columbia, dar nu e, se întrerupe. Da. Uite un aspect interesant pe care l-am aflat și noi pe aici. Granița dintre Panama și Columbia este de netraversat cu niciun fel de mijloc terestru. Se zice că doar traficanții au... Sau benzi criminale. Acum am benzi criminale. Oameni și mai încearcă să mai treacă din oamenii de prin Venezuela, încearcă să emigreze mai nord. Deci o graniță terestră, e de fapt singura graniță terestră din lume, dacă bine am înțeles, care nu poate fi tranzitată din cauza junglei. Nu știu. Mă rog, deci e o graniță cu niște zone foarte shady, dar e lăsată într-o zonă de mlaștină, junglă și așa, că noi am vrut să venim din Columbia să trecem în Panama și n-am putut să trecem terestru cu autocarul să facem acest lucru pentru că granița, v-am spus, este de netrecut. Ba chiar sunt povești despre turiști care s-au aventurat să facă acest tranzit și nu s-a mai auzit nimic de ei. Poftim? Sunt realități. Sunt realități, dar povești realitate. Da, deci cam asta este autostrada pan-americană. Suntem chiar pe ea acum și așteptăm să vină următorul bus. Vorbeam aici cu cavalierii de călătorie că dacă i-am dau așa o ot înainte, ajungem la frig și respectiv în Canada, la iarnă, unde s-a dus Cristi și ralul și e singurul an în care nu ninge. Băi, fraților, vă dați seama ce neșansă, foarte ciudat. În Canada a ajuns să nu mai ningă de Crăciun. Ce să mai zici? Asta e vremea și astea sunt vremurile. Trebuie să ne adaptăm. Voiam să mergem și noi la toaletă, dar n-am mai apucat. Pentru că a venit autocarul și gata. A trebuit să ne mișcăm rapid. Mersi. Hai, Vito, am băgat tot, da? Da, asta iau, mersi. Ține. Dă-i, Vito, să țină asta. Buenos días. Hola, señor. Toată lumea stă câte unul, mai e bine. Păi, dar nu știu cum stăm, mi-a zis bine, că toată lumea stă câte o persoană. Da. Mă pun aici, e bine, și te pui aici. Că toți stau câte unul. Ia, ține. N-am găsit locuri în unul lângă altul, dar tot e bine. Cum e bine? Ai aer condiționat? E bine? Îți place? Da, e bine. All good? Ce citești acolo? Mă gândeam că e ok într-un fel, că rupem călătoria în Santiago. Era mai bine să, acum o să schimbăm, deci ăsta David și David Bochete. Deci avem 4 autobuze în loc de 3, dar măcar ăsta merge 2 ore jumate și după aia oprim într-o stație destul de măricică unde putem să mai mâncăm ceva, să mergem la baie. Știi? Ai dreptate, da. Dacă luam David erau 5 ore sau 6 ore, dar nu știu cum oprează. Da, las că e bine, adică a venit foarte bine, rapid. Suntem în grafic, adică am pornit, noi mergem tot în direcția bună. Știi? Da, e clar. Și e bine, aer condiționat, autocarul arată bine. Am prins locuri jos. Da, da, exact și asta. Poate ăla de David era mai aglomerat, cine știe. Da, și stăteam în picioare. Ce ne-a dat? Sigur, e sigur. Exact, ce a vrut să ne dea bunul Dumnezeu, e primit cu drag și mergem tot înainte. Doamne ajută! Pe drum se fac din când în când opriri la asemenea amplasamente unde poți să și mănânci, ai și locuri în care poți să te și odihnești puțin și poți să mergi și la toaletă. Cum e? Altă viață, nu? Ai văzut ce împinge tava elegant aici? Ok. Hai să vedem dacă vrem ceva. Deci ăsta este... Trebuie să plătim la baie, mă. A trebuit să plătim la baie, asta a fost foarte ok. Și deci autocarul nostru este acesta. Dar v-am zis ca reper, ca să știți că este destul de civilizat. Totul noi avem experiența asta de prin Vietnam, unde lucrurile erau foarte similare, doar că ții minte că îți dădea papuci aia slinoși când coborai. Ok, deci am ajuns în stația centrală, sau cum să o denumim de aici. Și acum începem să mergem spre locul de unde să luăm următorul autobuz.
E ceva înghesuială pe aici, mai ales că suntem exact în ajunul Crăciunului. Dar ne vom descurca și de data asta. Se pare că aici deja e zona de unde luăm celălalt autobuz. Luăm bilete de aici, oare? Ok, senior? David? Gracias. Se pare că am găsit autocarul. Billetos Acesta este. dentro. Ăștia băieții cu care o să mergem. Așa, hai să vă spun aici și o informație importantă, să nu cumva să o uit. Deci la busul anterior am plătit $6 pe persoană, transporturi, iar acesta costă $9, însă pot să vă asigur că tot ceea ce se întâmplă în interiorul lui arată mai de lux, să spunem așa, e super VIP, decât ar fi orice fel de mașină sau dubă din aceasta, cum să spun eu, dubiță de transport. Mașina arată super premium, aș putea spune. E un autocar, da, cum sunt pe la ei cam toate autocarele astea clasice, să spunem așa, însă super îngrijită, adică uitați-vă la cauciucuri. I-a dat cu silicon, a spălat-o înainte, i-a făcut interior-exterior, i-a făcut de toate. Partea drăguță este că inclusiv ei sunt pregătiți, dacă pe aici se întâmplă probabil în sezonul ploios diverse inundații, ia uitați, au aici admisie de aer, da, pentru filtru de aer, să poată să intre cu mașina cam un metru în deranj, ca să spun așa, și în interior, gracias senior, nu se vede nimic. În interior e bez, nu? Pentru că... Puneți-vă lanternele pe față să vă văd. Deci atât de bezne, e VIP din ăsta, să poți să dormi, să nu fie cald, să... Na. Și dormim. Da, dar foarte mișto și miroase bine, deci e fain de tot, merită bani. Chiar e lux și pare nou, nu știu, are niște puse, mă rog, poate o să mai face lumină. Hai că a venit un autocar mai de neam, așa, mai ca lumea, mai ok, și ne urcăm în ultimul, cel de-al 4-lea autocar și ăsta o să încă direct la Bochete. Aici, că noi coborâm mai devreme. Ok. Iată, ne ajungi după câte ore? Câte? Păi nu știu câte ora. Am plecat 8 ore? Câte ora? Am plecat la 8. Am plecat la 8 și am ajuns la 4 jumate. Ce putem să 8 spunem ore până jumate. acum? Suntem un pic obosiți, dar conexiunile au fost excelente. Deci efectiv a trebuit să cărăm bagajele un pic pe aici pe acolo. N-a fost nimic complicat. Autostrada asta, uitați-vă ce bine arată, adică pe partea de infrastructură lucrurile stau excelent. Iar ca și costul pe persoană, cât a venit până la urmă? Nu știu, vreo 18,50 cam așa. Hai să zicem vreo $19 a fost costul pe persoană să ajungem destul de departe. Deci, Doamne ajută, am ajuns și până aici. Hai să ne cazăm să mâncăm ceva, că suntem lihtiniți, așa se zice? Lihtiniți? Lihniți! Suntem lihniți, nici mai știu să vorbim. Ai uitat română. Cum se zice? Come? Mamă, ce tare, ia uite, am ajuns aici la cazare. Avem și mașină de închiriat. Da. Jesus. Și acum stai să găsim, nu știu care sunt camerele, cred că a trimis poze, dar mie mi s-a închis telzul. Ah, ce tare. Și deci noi suntem singurii turiști din această cazare? Nu știu, sincer, Doamne. dar... Ce că ciricui. Ciricui? Ia. trebuie să găsim camera ciricui. Da, deci zici că suntem la provocare acum, găsiți Și mai cazare. trebuie să fie și o cameră cu o cheie, nu știu. Vai, ce tare. Deci suntem singurii turiști de aici. Oricum și din stațiune cred că suntem singurii turiști. Suntem pe aici prin cazare, este o proprietate aproape imensă Dar eu n-am găsit nici casa cu cheia, nici ușa cu cheia în ea, deci... și nu știm pe unde ne-am cazat, dar cert e că e o proprietate cu, uitați-vă cât de multă grădină. Să intrăm Wow, în casă. cât de multă grădină. Și am ajuns și în cazare și în cameră, o cameră foarte jucăușă, putem spune. Camera copiilor. Camera copiilor, exact. Camera în care avem patul sus, deci avem paturi supraetajate și patul de jos. Bine, dacă ne străduim, încăpem amândoi în patul de jos. Dar foarte drăguță treaba. Ia să ne și la Teodor în cameră. Cum e, Teo, și la tine? Aici avem și baia. Și cameră, cred. Ok, ia. Da, e aceeași, exact. Uite, Ce e birou, ia. ai și biroaș, ai și... Mai mare Da, ai Mai și... că n-am baie, cred. Păi nici noi nu avem baie. Poate aici, cine știe? Nu, că noi nu merge deschisă. Nu merge, ok. Ok, super, ia uite, frumos, frumos. Mamă, Aici zi. avem bucătărie, uite, Așa. toaster cu fierbător, ne facem cafeluța. Aici avem tot bucătărie cu un frigider mare și cu multe oale, uitați. Uitați, cu frigider mare, cu aragaz, cu chestii.
Ok. Și avem mult spațiu. Plus avem aici sufragerie. Ia uitați. Uitați ce sufragerie și uitați ce avem acolo afară, câte nebunii. Hai să mergem afară. Hai să vedem. Avem și living, tot frate. Uitați, deci aici avem Wi-Fi-ul și ce lucruri poți să faci prin zonă care sunt plătite. Ok. Și avem o grădină imensă și încolo și încoace, cu măsuțe, cu o grămadă de natură, ci că poți să vezi aici colibri dimineața. Am văzut că sunt din alea de colibri. Da, poți să vezi păsări colibri, uite ce plante, avem hamacul, uite cât de frumoasă e zona asta. Deci uite cât de frumoasă e masa aia cu canapeaua. Și ai și în spate. Bă, ce casă Cățel avem. lipsește mă de aici. Ia și hai să vedem și grădina. Uite, ai și darț acolo. Doamne, cum arată totul. Deci e incredibil de frumos aici. Frumos e. Și suntem doar noi, deci mi se pare că am închiriat o casă, așa simt. Asta da cadou de Crăciun. Da, chiar am închiriat o casă unde suntem doar noi. Uite aici Da, pot veni pasările colibri. Da. A, e și grătar din la profi. Uite lângă tine. Ăsta e? Da. Da, tot chiar. Mamă, deci zici că am găsit o casă de bogătani aici. Mama mea. Deci uite-te și tu ce e. E grătar din la profi cu... Da, frate. Cu gaz, bine, nu ne pe băgăm. gaz, Da, nu ne băgăm noi, dar ca idee, adică... Uite, butelia de gaz, Și butelia, da. masa aici. Hai de capul, în partea ei. Și uite și grădina aici. Da, ce mare e terasa și grădina. Stai cum mai avem ceva. Wow! E un cort aici. Băi, ești nebun și foișor. Doamne, și cactus, ia-zi că tot îți plac ție cactusii. Ia uite ce frumos. Mamă, și la final trebuie să-mi spuneți și prețul pentru toată treaba asta. Prețul corect. Deci lansăm provocarea în comentarii, scrieți-ne prețul corect. Cât credeți că a costat această proprietate unde avem, ia uite, și avem și portocale de gata, avem și banane, avem și foișor, avem și vatră pentru foc, și avem și mere. Glumesc, sunt lime-uri, ia uite-le. Avem și lime-uri. Mi se pare o căsătorie în care a stat, zicem eu, ca și uscat cacao și după aia își face ciocolată în casă. Da, Știi? da. Și vezi că mai avem un foișor acolo, ca să fie meniu complet. Bă, da, chiar că. Deci uitați-vă câtă proprietate, frate, aici. Aici faci foc de tabără. Aici faci focul, exact. Faci focul de tăbărâ pe el. Mamă, dar aici poți să organizezi o tabără și Da, uite aici și faci retreat, yoga de da. dimineață. Hai de capul meu. Bă, deci Ia aici... uite, Teo, unde e biroul tău, de unde o să lucrezi tu. Și dacă vin multe persoane, poți să pui corturi și aici în curte o grămadă. Tu zici Da. seama câtă lume ar putea să stea aici? Aici facem colurile. Deci asta e casă în care poți să faci Mamă. adică 20 de Da. persoane lejer. Deci uite ce frumos e și aici. Tot ce cred eu că lipsește e o priză aici, nu văd prea. O văd, dar mă rog, ne încărcăm. Da, aici e Că e retreat. retreat fără, deci no cell phones. Dar uite-te, chiar, băi, deci asta este direct de făcut tot ce vrei. Incredibil, Aici ce vegetație. Despre mindfulness, acolo faci yoga, te urci, ești în hamac, Zi-mi, care bei e smoothie-uri. Așa? Cam asta. Vai, cum arată toată proprietatea asta. Eu fac smoothie-urile. Tu ești cu Și smoothie-urile, nu? fac ciocolată în casă. Și fluturi. Avem și fluturi. mă, frate. Mă. Și plante tropicale. Și poate și multe șopârle. Păi șopările am văzut câteva pe hol. Dar din alea mici, sunt gecko din aia simpatici. În cel mai rău caz... De-aia știi pe aia mari, știi, Teo nu știe cum arată gecko când sunt mari. Cum arată? Aoleu, la mare mi-am amintesc când am văzut în Sunt ușor uriaș. dragonistici. Deci dacă auzi undeva te cazezi și auzi un gecko, exact așa face. Face gecko, gecko. Auzi, Teo? Teo? Vestea zilei e că mai avem un foișor. Doamne, mai avem aici un foișor. Deci cum poate să fie proprietatea asta? Și avem și baie aici. Uite, baie la exterior dacă vrei să nu mai intri. Duș, baie, frumos. Vino să vezi și asta, Teo. Uite ce flori avem. Băi, frate, am luat totul de gata. Palmieri, palmier. Incredibil, a meritat așteptarea să facem cele 8 ore. Uite, așa te răsplătește viața cu asemenea minunății. Aici este cel al doilea foișor. Uite, chiar că aici va trebui să ne luăm walkie-talkie. Deci aici,
Asta e cel al doilea foișor. Asta nu e tot ăla? Nu. Arată la fel. Și uite-te ce Deci palmieri. poți să ai 2 sesiuni în aceeași Da, timp, frate, frate. da. Și uite-te un pic ce palmieri aici sus, uite-te câta sunt. Hai de capul meu. Deci cum e să le ai pe toate astea de gata? Și la ce, nu zicem prețul încă, nu? Dar e una dintre cele mai ieftine cazări cred că, din toate excursiile până acum. Da, cea mai ieftină și cea mai tare. Și muntele încolo. Da, și muntele se se vede vede. încolo în zare. Deci ceva de nu se poate. E o mașină aici în curte, dar nu știm a cui o fi. Mai prelungim aici, dacă nu cred. Da, păi nu știu ce să zic. Hai să facem asta. Mamă, dar nu vrei să știi ce mișto arată și aici înăuntru. Ce tare arată. Pare fi locuit de cineva aici. Da. E o altă cabană aici înăuntru. Da, superb, superb. Deci, Iasmin, vreau să te felicit așa la cadru că ai reușit să găsești această cazare. E un pic într-adevăr departe, nu suntem chiar în oraș, însă Da, dar era accesibilă ca preț și cu transferul în oraș, tot e mai accesibil decât dacă stăteai în oraș și aici ai liniște, e frumos, te poți relaxa. În oraș poate o să fie turistic, o să vedem. Și O să aici vedem. vii după aia și te liniștești și dormi și uite cum te trezești. Da. Adică să te trezești aici, să-ți bei cafeluța pe pervaz, poate vezi și o pasăre colibri, tot în tihnă. da, foarte frumos. Tihnă, oameni buni. Și ia, hai să vedem, să discutăm de cât costă pe persoană o noapte aici, ca să... Păi nu mai știu. Tu știi? Esteban, Nu știu, cred că 10-15 $, nu mai știu. 10-15 Ceva de... de genul. Pe 15 noapte. dolari pe... Deci cazarea pe noapte aici este, atenție mare, în lei cât ar fi, vreo 60-70 de lei? E 75 Cam așa. de lei. 70. 70, da. 70 de lei. 70 de La lei. 5. Da, nu, nu. 70 de lei. 70 de Tu îmi lei. pui microfonul, dar tu vorbești, adică tu zici. 70 de lei. 70 de... Nu, 70 70. de lei. Vă dați seama ce primești aici la 70 de lei? Mai dacă mai zici o dată cuvântul, nu mai, gata. Incredibil. Gata, m-am oprit, superb. Hai să ne descotorosim și noi de la careturi și să mergem înspre oraș ușor, ușor, că ne fumiches. 4x4. O să urci cu 4x4. Dar de ce nu răspund la... Adică o politețe? Poate. Bă, incredibil, iarăși îi sună și nu răspunde omul. Oiu. Voiam să recunoști un cuvânt. Stăm aici. Sí, perfecto. Gracias. Muchas gracias, feliz Navidad. Sí. L-ați și plătit pe om? Auzi, Da, señor. l-ați și plătit pe om? Da, l-am plătit. ¿Se puede comer aquí? Nu știi, asta e cheamă bancul cu porcușorul cel nervos, știi? Știi bancul? Era porcușorul cel nervos și intră într-un restaurant și spune ai se poate comanda și el la ce chelnerul da. Urcat! Băi! Terminați cu prostiile, bă! Bai! Mamă, de ce absolut genial locul ăsta. Uitați-vă cum arată masa. Tot cadru. Teo aici, frumos. Și ia uitați aici. Ia, vin așa artistic. Cam așa arată locul ăsta. Fabulos, incredibil și nemai văzut. Și ca să intri, trebuie să treci pe... Aici e un pod peste apă, practic. Deci râu, aici, trece pe sub mine. Și așa vii și intri și te duci chiar la masa acolo. Și cu steagul Panaama în spate. Și tu ce ai vrea să faci? Păi dacă nu îmi iau file de pește, nu știu, sau altceva. Ok. M-am pus cuțit pe invers, frate. Stai, scuze, dama, știi, zice, caballero, zice în continuu. Deci, caballero. Avem servire de 10 stele, poate. Avem. Stai, caballero? Nu, frate, lasă. Uite câte poți să Și mai zic de ce râdem, că... Uite câte poți să
vezi? Sunt pe ele, bine, le făcăinați. Vreau să-mi ziceți cum a fost ziua de azi. Am mers atâtea ore. Unde am ajuns? E superb, frate. Și aici, încă suntem la marginea orașului, deocamdată nu sunt atât de mulți turiști, dar... Dar e perfect. Adică nu mă deranjează. Cumva îmi doream să fie multă lume ca să fie vibe așa de sărbătoare, cu atmosferă, dar pe de altă parte e așa intim și frumos aici, Da. încât nu mă supără. Deci, practic, aici suntem noi, doar noi și numai noi. Și steagul Panamaului și niște reni, Teodor, o halbiță de bere, legere și zâna. Ia uite, ce păsă. A, și avem și un râu acolo, scuze, am uitat. Ușor învolbulat, dar își face treaba. Ceva drăguț. Nu vrei să știi ce făcea Teodor, făcea aici niște scheme, vrea să agațe pe cineva la vrămasă. E super slabul ăsta, nu-mi trebuia. Deci Teo s-a dus la toaletă, însă ia uitați cine e aici, cine l-așteaptă. Și grașa i-a venit... Oh. Și a rămas și pe dege ceva, cred că făcea ceva, avea un sticker pe dege. Îl bănuiești că ce face? E și cald acolo, o să-i placă lui Teo. Bun, cam slab. E slab, deși teoretic avea atât aromă. Teo, a adus-o A de ajuns la stol. Eu mi-am pus puțin și vezi că după ce mi-am pus atâta, Ce faină e, frate! să iei acasă, Mamă, frate! Teo se atașează de sticker. Dă-te încolo, ce faină e! Zi tu! Am vrut să fac o dronă, da. Ia să dau asta. Alex, dai să-i zici ceva lui Teo important. Teo, nu pune multă cola, pentru că eu am pus un strop și deja nu mai sunt nimic de nici. Cum e cola? Deci e super bună. Efectiv n-are nicio legătură cu cola din România, Dar de frate. ce faci așa filmări și nu-i faci o verticală și folosești imaginea lui să-l pui și pe YouTube-ul tău? În care el să facă review la cola. Că astea ce faci cu ele? Că nu le pune pe ele. Da, deci nu. Și folosești de imaginea lui Deci și de cupezi iubito, am gândit-o. Mamă, ăsta da Crăciun, uitați-vă și voi ce au făcut oamenii ăștia. Au făcut un răsfăț cu noi. Avem pui, cartofi, uite câta porție. Câte sunt și uite câta iuca. Cât a fost ăsta, Evelyn? 7. Mamă! Uitați-vă și la Teodor ce are aici. Ghita mai porțioaca de paste. Oh, cât de mișto e, frate. Hai, înțeleg acum Verde, de ce s-au toate. mutat toți americanii în bochete. Mamă, O grămadă de mamă. americani s-au mutat în bochete. Ne pusese mă cola? N-am înțeles. Până ne pusese mă Teo că n-avea gust de cola și stai să vedem cu cât se colorează. Face reconstituire. Și cât era în pahar? Că era, atâta era în pahar. Da, așa era. Nu, puțin mai mult, Mai era mai negru. Mai mult. Atâta era. Și la Alex. Am Ia permis-o. stai să gust și cu el. Poate ne-a pus și două cola, mâncați. E mult mai bun așa. Ia gust acum. Păi da, Și să vedem câtă cola s-a pus prima dată, știi? e bun, dar e tare. Așa, atâta cola a fost pusă prima dată. Dacă ne pune o cola, nu e bine. Înțelegi? Dacă ne pune două cola cam consumat, nu e bine, pentru că... Adică 4 în total? Nu știți nebuni. Prima dată, noi am crezut că ne-a dus doar romul și că e rom mai închis acolo aia. Și am mai comandat o cola. Dacă ei zic că ne puseseră deja o cola în alea două pahare, n-are cum, că uite-te cât din cola s-a consumat. Da, asta mă uitam și eu. Mie mi-a dus... Te-a văzut mai fluffy. I-a dat cola aia de colecție din 1958. Era fără zahăr, era fluffy. Dar era mai bună aia. Da? Flashback. Ce faină e, frate! Feliz Navidad! Ce frumos e! Așa arată de Crăciun. Oh, oh. Oh, oh, Merry Christmas! Feliz Navidad! Ia uitați aici ce frumos e în piața asta centrală. Este chiar noaptea ajunului. Se aud papagali. Da, cam așa e noaptea
de ajun. Prea frumos. Și pe aici oamenii se dau artificii. Este aproape lună plină. E super. Wow. Mamă, cât abradul. Doamne, ce frumos e pe aici. Vai, nu e așa că e cel mai frumos loc, Iasmin? Da. Nu? Băi, cum e. Și cântă și papagali în zara. Și uite ce frumos e. Fa. Ce frumos. Și suntem tot așa, noi și câțiva turiști și cam aia. Vai, cât de frumos. Wow. Zi tu. Cum e? Tres. La chica acá en Romania. ¿Tiene junto? Sí. ¿Ahora? Yo conocí a una chica de Romania. ¿Ahora? Deci Iasmin se înghesuiește acolo cu băieții pe rom. Au și Havana. Deci te-ai înghesuit cu băieții pe rom acolo, mai știi? 17 dolari de Havana. 17 dolari și asta? Asta e 8. Da, dar avem și noi ca băieții, că ai văzut, au recomandat băieții care trec acum pe fundal. Ți-au zis că ăsta e forță. Da, dar dacă ne doare capul. E, acum nu. Ești ăsta care e pe fundal la tine. Eu, dar putem să luăm Havana. Havana? E Crăciun. Mă, să luăm abuială, mă, că au zis oamenii că e bun. Păi da, mă, dar tu ai văzut că Havana mai sunt doar 2 sticle amărâte, toată lumea lua Havana. Asta e pentru profesioniști, nu Abuelo te- a mai rămas. Havana am și în România. Nu te uiți la fețele lor? Ăștia sunt Da, profesioniști. mă, dar asta e din Cuba, frate, e român de Cuba. Havana. Havana o abuelo. O, abuelo. Igual? Igual. Avem și un bun neutru. Ia. Bine, mă, luăm Hai. abuelo. Și Havana. Auzi, Iasmin, ia-le pe amândouă, că poate ne plac. O, și dacă nu e, oricum le putem bea după aia. Deci aici, la ora 12 noaptea, se dă cu artificii de Crăciun, la fel ca de Revelion. Ia uite! Wow! Feliz Navidad! Prospero año. De felicidad! I wanna wish you a Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart! Feliz Navidad. Tadam, tadadam. Feliz Navidad. Ia uite, ia! Feliz Navidad. Prospero año. Wow, ce tare!